Prințul fericit de Oscar Wilde. În această povestire cu aparență de basm se împletesc destinele statuii poleite cu aur a prințului fericit și cel al unui rândunel care rămăsese de căruță cu ocazia plecării fraților săi în țările calde. Sprijinindu-și piciorul pe un soclu înalt, prințul fericit sfida orașul. Îmbrăcat într-o mantie metalică, cu ochii săi din safire, putea acum să vadă fără ocolișuri suferința oamenilor de care fusese protejat în timpul vieții. Imortalizarea sa în centrul cetății, ca un reper pentru trecători, aduce în discuție însăși estetica autorului, care considera că viața imită arta mai mult decât inversul situației. Arta, în speță statuia, are menirea de a influența părerea oamenilor și modelează percepția asupra naturii exterioare. Literatura și artele frumoase inspiră și modelează comportamentul uman. Asta dacă individul nu este prins prea adânc în ghearele disperării. Mă bucur că e totuși cineva fericit pe lumea asta. Gândește un trecător privind cu ciudă colosul metalic, fără să știe că ornamentele sclipitoare sunt doar o aparență, căci sub greutatea lor, prințul are inima încărcată de durere. Stolul de rândunici își luase deja zborul către Egipt, iar un tânăr rândunel era cu ochii în altă parte și ratase plecarea. Dădea târcoale unei trestine serioase care cocheta mereu cu vântul. Rândunelul se îndrăgostise lulea, dar sentimentele unduitoarei plante nu erau reciproce, așa că pasărea plecă și își găsi culcuș la picioarele statuii prințului fericit. Câteva picături o treziră din moțăială și realiză că erau chiar lacrimile statuii, care suspina în fiecare noapte. Rândunelul descoperă că sub scoarța aspră a statuii se ascunde un suflet bun, plin de compasiune pentru cei aflați în suferință. În timpul vieții, prințul n-a cunoscut decât bucurii. Petrecea întreaga zi în grădină și nu știa că dincolo de gardul care îi proteja proprietatea se întindea țara suferinței. Inițial, omul aprecia doar plăcerile estetice, iar pasărea se îngrija doar de ea însăși. Din globul său de sticlă nu auzise vaietele, amărăciunea și chinurile orașului. Dar acum putea privi până departe și își trăia supliciul sub o mască ce exprima fericirea. Inima lui de metal palpita mai intens decât o făcuse pe vremea când era încă în viață. Bogatul nu crede săracului și sătulul nu crede flămândului, spune un proverb, însă prințul este o excepție. Acoperit în veșmânt fastuos, el nu rămâne orb la suferința celorlalți. Rândunelul este fascinat de forța morală a prințului și devine mesagerul într-o binefacere al acestuia. Undeva departe, la marginea orașului, printr-o fereastră deschisă, o croitoreasă brodează floarea pasiunii pe o rochie de satin pentru o domnișoară de onoare a reginei. Băiețelul ei bolnav tremură în pătuț și ea se înțeapă cu acul în degete. Să-i duci rubinul din mânerul sabiei, îi cere prințul micii păsări. Aceasta își amintește cum frații săi poate că au ajuns deja în Egipt și se desfată pe frunze de lotus în apele Nilului. Mai mult, are istorie neplăcută cu băieții, căci vara trecută unul îl luase la țintă cu o piatră. Până la urmă, rândunelul începe să aprecieze virtuțile statuii. Zboară peste acoperișuri și lasă rubinul pe masa femeii nevoiașe. În drumul său trece pe deasupra balconului frivolei domnișoare de onoare, care o crede leneșă pe biata croitoreasă, că nu terminase mai iute rochia. Pasărea începe să simtă căldura compasiunii cum îi încălzește pieptul și descoperă fericirea bucuriei de a tărui, care este un principiu creștin. A doua zi, rândunelul se îmbăiază în apele înghețate ale râului, stârnind uimirea unui profesor de ornitologie care trecea întâmplător. Iarna îmbrățișa tot mai mult ținutul, iar pasărea se gândea tot mai puțin la binele propriu și zbura acum în adierea binefăcătoare a iubirii de semeni. Când tocmai voia să-și ia rămas bun ca să plece în Egipt, prințul îl rugă să mai rămână o noapte. Îi arătă o mansardă la capătul orașului, unde, în frig, îngropat cu capul în cărți, stătea un tânăr leșinat de foame care nu-și mai găsea inspirația să termine de scris ceva. Rândunelul luă un safir dintr-un ochi al prințului, trecu printr-o gaură din acoperișul mansardei și îl lăsă pe masa studentului.
Venise iarnă, iar rândunelul nu era adaptat la chinurile temperaturilor scăzute. Își imagina cum stolul său deja cuibărea în umbra palmierilor. În sufletul său era o luptă aprigă. Dulce era viața de pasăre migratoare, dar mai dulce era fericirea izvorâtă din iubirea necondiționată a celor în suferință. Așa că rândunelul mai face încă un comision. În piață, o fetiță își scăpase chibriturile în rigolă și nu voia să se mai întoarcă acasă de frica lui taică-so. "Scoatem celălalt ochi și du-l," zise prințul. Rândunelul luă safirul și îl lăsă în palma fetiței. Acum statuia era lipsită de darul vederii, iar pasărea se cuibări la sânul ei și începu să-i povestească istorii de prin călătoriile sale prin țări străine, despre malurile îmbelșugate ale Nilului, despre pelerinii care merg prin deșert însoțiți de cămile, despre un rege african și pigmei care se războiesc cu fluturii. În cea mai friguroasă zi, rândunelul mai străbătu odată în zbor piața orașului și văzu copii înfometați și pasnici care îi zgorneau de sub streșinile clădirilor. Prințul îl îndemnă să smulgă foițele de aur cu care era poleit și să le împartă săracilor. Obrajii suferinzilor se colorară și mulțumiră cerului, fără să știe dacă era acolo cineva care să-i asculte. Prințul era tot mai fericit pe măsură ce era dezbrăcat de podoabele lumești. Puritatea gândirii sale este pe deplin revelată. Consideră că fericirea și valoarea vieții nu se măsoară în materialitate, ci în empatia și ajutorul oferit celor aflați în suferință. Frigul rebegise vietățile orașului. Pumnale de gheață stăteau atârnate la colțurile acoperișurilor. Prințul se teme pentru viața micului prieten și îl imploră să plece în țările calde, cât mai este timp. Rândunelul este însă însuflețit de virtuți alese și preferă să rămână lângă prietenul său metalic, asumându-și riscurile cele mai mari. Și viața își urmă cursul firesc. Pasărea muri înghețată de frig, căzu la picioarele statuii. În interiorul acesteia se auzi o trosnitură ciudată, iar inima ei de plumb se despică în două. A doua zi, primarul ieși în vizită de lucru, însoțit de o gașcă de consilieri locali care îi cântau în strună. Sunt îngroziți că statuia este degradată în așa hal, mai și murise o pasăre pe soclul ei. De vreme ce nu mai e frumos, nu mai e nici util, zice în barbă un profesor de artă care trecea întâmplător pe acolo, ca un ecou al teoriei estetice a autorului însuși. Metalurgiștii aruncară în cuptor statuia metalică, dar inima de plumb se încăpățâna să se topească pentru a fi transformată în altă statuie. Considerată nefolositoare, fu aruncată la groapa de gunoi, unde zăcea și corpul țeapăn al rândunelului. Pe neașteptate își face apariția un personaj cu greutate. Poate cu cea mai mare greutate. Dumnezeu cheamă lângă creștetul său unul dintre îngeri și privește spre pământ. "Vezi orașul acela?" zice. Îngerul privește încruntat și confirmă. "Adu-mi cele mai de preț 2 lucruri de acolo." Îngerul se repezi ca un fulger și se întoarse într-o clipire din ochi. Îi aduse pasărea moartă și inima de plumb a prințului fericit. "Ai ales bine?" zise Dumnezeu. Îngerul surâse și înclină fruntea. Astfel, virtuțile care le-au ghidat viața și sacrificiul lor nu au fost în van, căci le-au adus, până la urmă, cea mai mare răsplată.